Pregătește-te pentru surprize savuroase. Lidl îți aduce un cooking show pe gustul tău. Lidl, meriți să fii surprins. Am venit la Șef la Cuțite pentru că așa mi-a spus mama. Ea este cea care m-a înscris pentru că își dorea să mă vadă la televizor. Sunt bucătar de 6 ani, angajându-mă în bucătărie pentru că este un domeniu care chiar mi-a plăcut. Mama mea fiind bucătăreasă la rândul ei și eu mai am încă 3 frați care sunt bucătari. Am să filetez peștele, să-l curăț, să-l filetez, să-i scot toate oasele, îl cresesc puțin. Pentru astăzi am să fac un lup de mare cu garnitură de cartofi noi, sotați, sparanghel și un sos de roșii cherry cu usturoi, ulei de măsline și unt. Sunt sigur că o să iau cuțitul de aur, pentru că am foarte multă încredere în mine. Datorită experienței mele am încredere de sine și știu că pot să ajung cât mai departe în această emisiune, pentru că vreau să dovedesc că sunt cel mai bun în domeniu. Îmi doresc să iau cuțitul de aur de la Șef Cătălin Scărlătescu pentru că avem același nume, nu din alt motiv. Împreună cu încă 2 frați de mine am gândit să facem un restaurant de burgeri, care s-a dovedit a fi un succes în timp, ajungând în momentul de față să deținem 3 restaurante de burgeri. Chiar dacă acest business merge foarte bine, eu îmi doresc să mă rup într-un fel de frații mei și să-mi fac propriul meu restaurant japonez. O să-mi deschid un restaurant japonez, nu îmi doresc, adică este un plan de viitor și viitor destul de apropiat. Pentru că îmi place foarte mult stilul lor de a mânca, îmi place foarte mult sushi. Cartoful ăsta îl folosesc cu tot cu coajă pentru că sunt cartofi noi și așa îmi place mie personal să-i folosesc și coaja este foarte bună de mâncat, adică este comestibilă, nu are niciun fel de problemă. Mie îmi place foarte mult bucătăria, deoarece îmi place să mănânc bine. Oarecum am ales să lucrez în acest domeniu și datorită acestui fapt, pentru că îmi place să mănânc bine și îmi place să-mi fac singur mâncarea pe care mi-o doresc eu. Aici o să fac patul pentru lupul de mare și lângă o să pun sosul. Din punctul meu de vedere nu contează foarte mult experiența în bucătărie, contează talentul. Adică dacă nu ai talent, poți să ai o experiență de o viață întreagă în orice domeniu. Eu consider că am talent, da. Și la final o să adăugăm ulei de măsline cu zeamă de lămâie, un sos, să zicem așa, peste pește pentru gust. Eu în momentul de față nu cred că șefii vor fi impresionați de preparatul meu, eu sunt sigur că vor fi impresionați de preparatul meu și sunt sigur că o să iau cuțitul de aur. Dacă aș primi cuțitul de aur, asta ar însemna pentru mine că și șefii mă apreciază la valoarea mea și m-ar duce direct în echipe unde mi este locul. Cine îmi va da cuțitul de aur va câștiga împreună cu mine acest concurs, cine nu va fi pierderea lui. M-am gândit și la finală, pentru că nu, pentru mine nu există varianta dacă o să ajung în echipe, o să ajung 100% în echipe. Referitor la premiu, chiar m-am împrumutat de niște bani și aș avea nevoie de el. Adică, oricum ar fi, trebuie să câștig. Trebuie să lustrească cuțitele, că vin să le iau pe toate 3. Mulți spun că sunt arogant, dar ăsta sunt eu și nu pot să mă prefac. În unele privințe sunt puțin arogant. Și aroganța este un lucru bun în cantități moderate. Ce faci? Bine. Cu cine ai venit? Cu Cătălin. Fiind? Prietenul meu. Iubit sau amic? Prieten. Amic. Amic. Amic, exact. Mâncărică te ales. Hai. Peșteșor. Uite pe pat de legume. Pe pat de sparanghel. Da, și ca să vezi bine, ia. Hai. Da, vă rog, aici, mi-e poftă de, o mâncare de cartofi cu castraveți murați. Perfect, e și mâncare de cartofi. Eu uite că am mâncare de cartofi aici. Cartof nou. E o nebunie. Dar pusă lângă o farfurie de genul ăsta. Bă, da, voi v-ați citat până asta mică să vedeți cum se vede? Mamă, ce acrișoare e asta. El ce-a zis? I-a ieșit bine? I-a mulțumit? Era încântat, destul de încântat. Acum așteptăm rezultatul. Aha. Am o rugăminte la voi, dragi colegi, și să nu luați cartofi. De ce? Eu am luat țeapă. Bine, iau o fasolă. Păi la... Păi la fel. Eu la fel, domnule. Bă, da, se pare că sunt toate cam al dente aici, în afară de pește. Cu siguranță, concurentul nostru știe că toate legumele se mănâncă al dente. Corect. Mai puțin pește. Știi ce lipsește în farfuria asta? Niște varză roșie. Varză roșie. Uite-o. Nu e aia. Dar e germen de ridic, e roșie cu tot cu rădăcină. Una e una, alta e alta. Nu trebuie să ai emoții. Nu am neapărat emoții. Încerc să fiu calmă. O, Dumnezeule mare. Eu cred că știu ce s-a întâmplat. Zi. A consumat toată butelia pe pește și nu i-a mai ajuns la lucru. E posibil. Bine, morcovii sunt gătiți cum trebuie, adică sunt frageți. Da, n-am ajuns la morcovi. M-am oprit doar la sparanghel, cartofi. Ce îți place să mănânci morcov cu gura? Ce a zis Cătălin? Că și tu mănânci morcovul cu gura? Păi cu ce să mănânc? Cu lingura, nu cu gura. Dar de ce mănânci, mă, cu lingura? Că nu înțeleg. Am vrut să văd cum e. Este o fie altfel cu lingura. Da-i, mă, așa. Dar ia unul din care n-ai mușcat încă. Ia. Băi, da, bă. Vezi?
cu totul și cu totul alt gust. E altă viață. Ce nu mi-a zis, mă, m-ați lăsat așa, mă? Deci, clar, este portarul de la cricket în spate. Capitanul echipei naționale de cricket cu arcul, de cricket, pardon, cu arcul. Doamne, ce trebuie să zic. De barunca cu cricket. Nu, de... Mai mă gătești. De cricket, și gata, stop. Da, mă, scuze, de aruncat cu mingea. Auzi, mă, capitanul de aruncat cu arcul. Cricketul, cu... Cu arcul. De aruncat cu cricket, de tras cu cricket. De aruncat cu arcul și de tras cu cricket. Încerc, vă rog frumos, dragii mei, vă rog frumos, mă scuzați, e târziu, la ora asta, deci, uitați-vă, ca să înțelegeți până la ce rămâncine, este ora 02 și 44 de minute și nu mai terminăm concurenții. Până la ora asta, că n-aveți ce să facem. Băi, la ce ceas te uiți, mă? Băi, la bă, care se rătește, mă. Ia vezi, mă, câte ceas. La ceasul ăla care se rătește, mă, i-au fugit ochii. Dacă e cât ai zis, dă-l jos să ți-l potrivesc. Mă scuzați, este ora... Zi. Este ora 3.27. Hai, dă-l încoace. Dă-l încoace, că nu ești pe craca ta. Păi, da, cum, Doamne iartă-mă, să citești păi, tu ceasul ăsta când tu nu vezi? Avem un curent, bă, voi vă reparați ceasurile, mă? Asta-l, mă, că, bă, ăsta o să se trezească mâine dimineață la 8, nu, de pe ceasul ăsta. Stai liniștit, îl sun eu. Și o să zică, mai am 3 ore de somn. Hai să votăm, dragii mei. Ce să votezi, mă? Un portarul de la cricket, ai zis. În urma discuțiilor care le-am văzut împreună, ce crezi că se va întâmpla? Că ei acum votează. Eu cred că o să primească. Vom vedea. Câte? Cel puțin două. Cine nu i-ar da? Dacă ar fi? Cred că Scărlătescu. Ce atent aici. Deci fasola este nu acră. E potroacă. E o limonadă. Doamne ferește, ce mă bucur că am apucat să dau cuțit, dau. Băi, și dacă intră și Edita, mai șeful bucătar. N-are cum, nu, nu există. Dar cum o fi? Deci dacă e șef bucătar, îl întreb dacă știe să joace table. Cricket. Cricket, da. Ta-ra-ra, e Jedi. Ai încurcat-o. Ia. Bună seara. Salut. Salut. Numele meu este Cătălin. Hey. Salut, Cătălin. Salut, 25 Cătălin. De ani și am venit să iau cuțitul de aur, dar nu știu, cred că plec. Te rog. Este aici. Pentru el am venit, perfect. Ia uite-l. Dacă vrei la mine în echipă, s-a dat, îmi pare rău. Are colegul meu Cătălin, nu? La cine ți-ai dorit să ajungi în echipă? Șef Scărlătescu. Cum te numești? Potecarul Cătălin. Bravo, pare bine. Cu ce te ocupi? Eu sunt bucătar. De cât timp? De 7 ani. Acum mă ocup cu burgeri, în mod special. Și unde lucrezi? Nu lucrez, am împreună cu frații mei business. Unde? Bibo Burger. Nu cred. Bibo, bă? La Bibo? Da. Eu am mâncat acolo. Foarte bun. Vezi că e bun. Stai un pic, ăla e al tău, Bibo Burger? Da, e al nostru, da, al familiei. Eu cu frații mei ne ocupăm de businessul respectiv. Și tu faci burgeri? Fac burgeri, da, fac, adică orice este nevoie pentru un restaurant. Da, nu, fac mă, interesant bucătărie ce gătești. Burgeri. Și de ce nu ai făcut și nouă burgeri? Am zis că este prea banal. Câți burgeri vinzi tu pe zi? Depinde, în zilele de vară și 700 de burgeri. Băi! 700 de burgeri, ți se pare că un burger vândut de 700 de ori e banal? Nu că este banal, doar că este un preparat pe care îl găsești peste tot, burger. Da, aici ce ne-ai făcut nou? Se numește fantezia artistului. Nu m-am gândit la nimic în mod special. Okay. Am pus niște preparate. Cărlătescu Cătălin, mai trezește-te puțin. Nu, mai trezește-ne puțin. Să mă mai trezesc puțin, da. Și în momentul în care găteam, mă gândeam și la plating. Am înțeles, da. De ce? Fantezia artistului. Fantezia artistului, exact. Dar artistul unde e? Eu sunt artistul și acolo e fantezia. Cătălin, o să te întreb și eu. Nu m-am prins. Pune-ți, business-ul al fraților tăi. Da. I-au băgat banii, tu ai făcut rețetele, tu ești creierul din spatele operației. Suntem în familie, suntem toți trei. Tu stabilești ce se gătește, adică toți trei sunteți bucătari? Da, am început trei bucătari, după care a venit și fratele nostru mai mic cu noi acolo. Adică toți frații tăi sunt bucătari? Da, suntem patru frați, trei sunt bucătari. Și cine gătește cel mai bine din toate? Suntem șapte frați în total, dar patru băi și trei fete. Wow, bravo. Cătălin. Da. M-am supărat pe tine. Pe mine? Da. Rău? Da. Da, să ai un business de burgeri, să faci 700 de burgeri pe zi, e mare magazinul? În momentul de față sunt trei, numai unul singur.
Deci asta înseamnă că faceți un burger bun, nu? Dacă ați reușit să faceți. Că ai un burger faceți. Bun, de ce nu vii cu un burger bun? Nu înțeleg, adică ce crezi, că noi nu mâncăm burger? Ba da, dar nu... Am vrut să vin cu altceva. Vezi 700 într-o provălie, mai faci încă două provălii, înseamnă că burgerii tăi sunt buni să vând, că altfel era închis la mult. Corect? 700 e greu de vândut într-o zi. Știu că e foarte greu, chiar știu. Of, știi de ce spun că mă pricep la asta cu cifrele maxim de tot? Să împachetezi un burger îți ia ceva timp, ori multiplica cu 700. Or fi mulți, mă, Cătăline, nu are contează asta, ce... Nu, e, mă, sunt supărat că n-am mâncat și o burger de la ei. Asta da, și eu sunt la fel de supărat. Eu am mâncat de la voi. Da? Adică ești vrut să mănânc din mâna lui în special? Mai ales. Tu ți-ai zis să faci un burger, că voi cu asta vă ocupați? Da, ar fi trebuit să fac un burger cu brânză de capră. Ah, poftin, ia auzi, cu brânză de capră. Fiată! Șef la cuțite. Cooking show-ul tău preferat. Ți-a fost servit de Lidl. Meriți să fii surprins.